Deci, până și pe canalul YouTube și în clipul de astăzi m-am gândit să reacționez la încă piesa Five Gang la Modavion, deoarece, nu știu, că îmi place melodia asta. Nu că îmi place, că sunt fată totuși. Fetele nu se uită la Five Gang. Da, m-am gândit să fac acest vlog astăzi de ziua mea, pentru că este 10 aprilie și am sunt născut azi, fac 12 ani. Mă rog, am făcut la 72 minute. Și că haideți să începem. Pe mod avion, îți dau ocupat, îți pun la telefon. Gangul meu net superior, vin cu swag-ul. Mereu țin mâna în fața camerei, frate. Pe mod avion, îți dau ocupat. Da, fain până aici. Adică nu pot să zic că e fain, îmi place un pic ritmul melodiei, atât. Îți pun la telefon. Gangul meu net superior, vin cu swag-ul ăla nou, mai fac încă 1 milion. Hai să vă zic cum stă treaba. E ziua mea de stat degeaba. Bravo, like. Sună prietenii și fata. Sună. I-am dat pe silent și gata. 15 apeluri pierdute. Nimeni n-a să te ajute. Azi n-am chef să fac prea multe. Nu striga filmul, hai du-te. Băi cu băieții la munte. Sau la mare sau oriunde. Am mesaje 700 și sunt toate nevăzute. 7%. Nu prea am înțeles melodia, dar în fine. Și n-o să consum cu tine. Dă-mi un încărcător dacă vrei să o arzi cu mine. Adică, eu acum filmez de pe un alt telefon pentru că mâine trebuie să-mi scot telefonul din service, că l-am scăpat la etaj 10. Facem un slow pe TikTok. Perfect, Ionela, bravo! Ce deci toate știu. Nimic nu te reține. Dar până Și mâine, da, off the grid nu dai de mine. n-am prea înțeles melodia. Pe mod avion, De asta îmi place, că nu înțeleg. răspund la telefon. Gangul meu net superior, vin cu swag-ul ăla nou, mai fac încă 1 milion. Pe mod avion, îți dau ocupat, nu răspund la telefon. La cineva nu înțeleg. Gangul meu net superior, vin cu swag-ul ăla nou, mai fac încă 1 milion. Fata din primul rând de la concertul Five Gang. De ce cântă asta de 2 ori? Zic că nu se poate pe mi-a dat follow pe Insta, așteaptă să dau un semn. Mi-a dat poze în DM și mie și lui Pain. Alo Gucci, am o stewardeză nouă. Trăiești deja în 2019. Ești un șarpe, vrei să ne dai jos. Am rupt din ziua întâi, te înțeleg. Da. Mi-am făcut cruce pentru că se uită copii la ei și vorbesc puțin prostii în clipuri, dacă mă înțelegeți ce vreau să spun. Uitați-vă la clipul ăla care l-a făcut Iacu, Shele și cu Gami. Se vedeți pe aia doi. Și o să înțelegeți. Invidios, vrei să mă dai jos, nu poți, aici sunt ca acasă. Nu mă interesează, știm cu toții, n-o să-ți iasă. N-am competitori, îi bat pe toți, Mike Tyson. Card un portofel, bani în contra, ai Pfizer. Pe mod avion, îți dau ocupat, Nu aștept puțin de cântă. telefon. Gangul meu Nu prea am spus nimica din piesa asta. Adică nu prea am reacționat la ea, mai mult am ascultat-o, dar bine, nu prea am ce să reacționez la ea. Până la urmă n-are nicio... Mă rog, după mine n-are nicio greșeală. Da, o să... Ce naiba? Sorry. O să găsesc la un moment dat o greșeală. O să spun ceva. net superior, vin cu swag-ul ăla nou, mai fac încă 1 milion. Pe mod avion, îți dau ocupat, Alergă cu țelul lui răspund la vecina. telefon. Gangul meu net superior, vin cu swag-ul ăla nou, mai fac încă 1 milion. Niciun fel de stres, am swag prea mult. Închide telefonul, dă-l pe mut. Ăștia ne copiază, nu-i ascult. Mă sună toți, n-am chef, nu răspund. Sunt la nivel cu Five Gang. Ești în față. Mereu puși pe treabă, puși pe trend. N-avem timp, nu pierd niciun moment. Rup YouTube-ul, n-am echivalent. Asta n-am chef, Ole, mama mea. sunt pe nu deranjat, deci nu mă deranja. V-am zis eu că găsesc o voce care nu-mi place.
V-am zis, am găsit. Nu zic că are voce urâtă, dar nu-mi place mie cum cântă. Nu merge așa, scuze, nu te pot ajuta. Trag tare să ajung undeva, să fac bani, să-mi iau Tesla. Eu sunt viitor, tu ești trecut. Închid telefonul, dau pe mut. Cu frații mei în zona mea produc. Ali. Nu te băga în seamă, nu răspund. Pe mod avion, îți dau ocupat, nu răspund la telefon. Gangul meu net superior, vin cu swag-ul ăla nou, mai fac încă 1 milion. Pe mod avion, îți dau ocupat, nu răspund la telefon. Gangul meu net superior, vin cu swag-ul ăla nou, mai fac încă 1 milion. Da. N-am reacționat la nimic din piesa asta. Mai mult am ascultat-o, cum fac eu de obicei. Da, în fine. Deci, dacă v-a plăcut acest video, să dați un like, să vă abonați, să vă să m-am dus. Pa!